Bună seara, dragile mele, bună seara, dragii mei, mă bucur să ne revedem la o nouă ediție a emisiunii Business Românesc. În această seară am invitat alături de mine un nou prieten de-al meu și cu siguranță că îl vom mai revedea pentru că este un tânăr care face două chestii foarte interesante care mie îmi plac. Unu, face afaceri. Doi, face afaceri și cu alții și pentru alții și ne învață, și vom discuta în această seară, despre cum poți să-ți optimizezi, ca să nu spun să-ți automatizezi o parte din, să spunem, procesele de business pe care le ai în cadrul afacerii tale. Pentru că acum toată lumea, e o întreagă nebunie. Domne, a apărut inteligența artificială, haideți să vedem cum o aplicăm, haideți să vedem cum facem bani cu ea. Și începem discuția în această seară cu Andrei. Bine ai venit, Andrei! Bine v-am găsit în această Uh, seară. Hai că chiar e o discuție foarte interesantă și sunt sigur că și dragile mele, dragii mei, stați aproape pentru că vom discuta chestii foarte importante. Cum facem bani cu AI? Pentru că aici toată lumea vrea să știe. Bun, a apărut inteligența artificială. O folosim acum în tot ceea ce înseamnă, să spunem, business, dar nu numai. A intrat până și în muzică și peste tot. Dar întrebarea mea, Andrei, pentru că sunt foarte multe companii care încă nu au, să spun eu, au făcut foarte multe promisiuni în ceea ce înseamnă inteligența artificială, dar nu putem spune că avem confirmări. Din punctul tău de vedere, ca și specialist, cum ți se pare partea asta? Sincer, aici este o întrebare foarte bună și pertinentă și o întrebare foarte interesantă, pentru că, după cum putem să vedem, chiar cei mai mari jucători din piață, de exemplu ChatGPT, OpenAI sau Anthropic, au spus de-a cursul a multor ani faptul că vor apărea modele de inteligență artificială intitulate AGI, Artificial General Intelligence, ce ne vor înlocui ca și oameni, dar se pare că nici până acum nu au reușit. Și ce aș putea să zic eu asupra acestui aspect este că mai are ceva ani de zile ca inteligența artificială să ne poată înlocui cu succes. Este foarte important să înțelegem riscurile și să testăm cât mai bine lucrurile pe care le implementăm cu inteligența artificială și să înțelegem impactul pe care aceasta îl face. Aici să știi că îți dau perfectă dreptate. Chiar citeam, cred că ieri, o știre apropo de ChatGPT, faptul că încă nu au confirmat, să spunem, nu au avut rezultatele pe care ei și le-au propus la nivel intern. Și pentru asta au început să scadă puțin, bineînțeles, pe bursă. S-ar putea să fie doar un joc pe bursă, pentru că se mai întâmplă și lucruri de genul ăsta. Să nu uităm că suntem într-o piață liberă. Deci se mai întâmplă și lucruri de genul ăsta, dar într-adevăr foarte multă lume are foarte mari așteptări și așteptăm încă. Încă suntem în perioada de așteptare. Dar hai să coborâm puțin de la ceea ce înseamnă inteligența artificială la nivel macro. Hai să coborâm puțin pentru că aici vreau să discutăm. Oamenii noștri de afaceri sunt interesați de cum pot aplica inteligența asta artificială. De fapt, ce înseamnă inteligența artificială să spunem, într-un restaurant, într-o agenție de turism, într-o agenție imobiliară, într-o frizerie. Ce ar însemna, de fapt, această inteligență artificială? Uh, Cred că pentru a vă răspunde cel mai bine, pot să vă dau un exemplu. Este faptul că, cel puțin în SUA, inteligența artificială se folosește din ce în ce mai des pentru a suna oamenii interesați de a lua o masă în oraș, de exemplu, uh, pentru a-i pune propriu-zis la o oră și la o masă potrivită pentru ei. În general, inteligența artificială este acum folosită la task-uri și la acțiuni ce nu necesită atât de multă activitate din partea unui om, task-uri repetitive pe care de fiecare dată le recomand și oamenilor de business și oamenilor de afaceri să le automatizeze, astfel încât oamenii să pot să facă chestii mai creative. Ok, deci tot ceea ce înseamnă parte de, să spunem, activitate repetitivă, care nu include neapărat o discuție sau intervenția, să spunem, interacțiunea dintre doi oameni, poate fi, să spunem, automatizată.
cu sau fără inteligență artificială, nu? Pentru că am înțeles că există automatizări și fără inteligență artificială. Da, asta este un punct foarte important. Este că foarte mulți oameni de afaceri se concentrează acum cum să implementăm inteligența artificială în business-urile lor. Însă o întrebare pe care eu le pun de fiecare dată este dacă chiar trebuie să implementăm inteligența artificială în afacerile lor, întrucât aceasta vine și cu riscuri, dar și cu câștiguri. Riscurile le vedem zilnic în sistemele care dau fail din cauza inteligenței artificiale și în sine există toată această, uh, tot acest wave, toată această dorință a oamenilor de afaceri doar de a implementa inteligența artificială cu scopul de a o implementa fără a aduce rezultate cu adevărat bune pentru afacerea respectivă. Hai să vedem puțin ce înseamnă automatizare. Hai întâi să o luăm partea fără Da, da. inteligență artificială. Ce înseamnă să automatizezi anumite procese dintr-un business fără inteligență artificială și apoi vreau să dăm o definiție sau să explici tu ce înseamnă și cu partea de inteligență artificială. Te rog. Sigur, sigur. Pot da un exemplu destul de bun. Un om de afaceri, de exemplu, a venit la mine personal și m-a rugat: Andrei, uite, am nevoie ca tu să folosești anumite servicii externe pentru a face o legătură între aplicația mea și AFM, spre exemplu, cu scopul de a da niște date, cu scopul de a duce un proces până la capăt. Ei bine, această acțiune de a prelua date dintr-o parte în altă parte, de exemplu dintr-un Excel, ca noi să le avem într-o bază de date, se poate face și cu cod și cu automatizări simple fără inteligență artificială. Inteligența artificială poate fi folosită la a înțelege textul din imagini, spre exemplu, pentru a lua o decizie foarte bine structurată, astfel încât noi să-i spunem: ok, tu ai aceste date la îndemână, ce decizie crezi că ar fi cea mai bună? Desigur, noi dându-i o structură predefinită din start. Aceasta este un exemplu des întâlnit în care inteligența artificială poate fi folosită. Ok, bun. Deci, partea asta de există automatizări fără inteligență artificială, automatizări cu inteligență artificială și există și inteligență artificială fără partea de automatizări. Aici vreau să explicăm aceste lucruri pentru că în mintea multor oameni de afaceri toate astea sunt la un loc. Și oarecum au dreptate, dar există, pentru că aici e vorba și de costuri. Mulți spun: dom'le, aș vrea o automatizare. Cât mă costă? Și aici dă-ne tu niște exemple, pentru că dacă am înțeles că și din punctul ăsta de vedere e important dacă lucrezi cu inteligența artificială sau nu, pentru că există niște costuri și separate pentru partea de inteligență artificială. Foarte bună întrebarea. Um, Cred că cel mai mare avantaj în momentul de față, când vine vorba de automatizări și de orice proces de dezvoltare software, este că costurile au început să devină din ce în ce mai mici. Mă refer la timpul de ore pe care un om, un dezvoltator, un programator experimentat îl petrece pentru a dezvolta un software. Înainte, în trecut, noi trebuia să scriem și anumite componente mici sau mari pentru a face această arhitectură. Ei bine, acum costurile sunt mult mai mici. Pentru a mă reîntoarce la întrebare și pentru a continua răspunsul, este faptul că pe lângă codul în sine pe care programatorul îl scrie pentru a face automatizările respective, adică noi ne dorim să luăm date dintr-o parte într-alta, e bine, aceasta poate fi referința unei automatizări. Dacă vrem să folosim și serviciile de inteligență artificială, cele de la Google, cele de la OpenAI sau cele de la Anthropic, avem nevoie să plătim bani în plus în funcție de cât de mult consumăm respectivele servicii. Acestea le putem defini ca și tokenuri și prețul de consumare al resurselor respective îl putem regăsi pe net și în funcție de câte tokenuri consumăm. Tokenurile însemnând efectiv, pentru a face o exemplificare asupra acestei definiții, token reprezintă un cuvânt într-o frază. Ok. Deci asta vreau să înțelegem și să ne fie foarte clar
faptul că dacă dorești o automatizare, mai ales dacă o dorești cu inteligență artificială, în afara costurilor de producție, să spunem, a automatizării, mai ai și costuri care pot fi lunare cu ceea ce înseamnă inteligența artificială. Așa este sau am înțeles eu greșit? Da, da, da. Deci asta vreau să lămurim foarte clar, pentru că oamenii trebuie să știe de la început. Mulți spun, dom'le, vreau automatizare. Cât mă costă? 100, 2, 3, 500, 1000 de euro? Bun. Și asta e tot, dar nu mă mai costă nimic. Acum vreau să vedem și ce înseamnă partea asta de... pentru că mulți așa se gândesc, dacă fac o automatizare 2-3, atunci nu voi mai plăti personal. Este adevărat sau crezi că ar trebui să meargă, să spunem, la comun, sau depinde de activitățile pe care le înlocuiește partea asta de automatizare și de inteligență artificială? Super întrebare. Scopul meu personal ca și founder este nu de a înlocui oamenii, ci de a-i redirecționa către anumite activități din business. Nu consider că o automatizare poate înlocui un om personal din echipa respectivă, ci consider că respectiva persoană poate fi redirecționată către alte task-uri. Chiar dacă unele automatizări pot înlocui personalul dintr-o afacere, noi de fiecare dată îndrumăm oamenii respectivi, oamenii de afaceri și oameni de business pentru a redirecționa personalul la task-uri mai creative, ce pot dezvolta afacerea și mai mult pe mai multe arii. Ok, deci mergi pe ideea de a păstra personalul și de a-l redirecționa, să spunem, către alte task-uri. Dar asta înseamnă și o parte de, să spunem, de trăinuire nouă, adică de fapt aproape că înființezi joburi noi. E adevărat sau din punctul tău de vedere? Da, este adevărat. Toată această era tehnologiei, mai ales în ultimul timp adusă de inteligența artificială, creează și destramă anumite joburi. Uh, Însă sunt de părere că în viitoarea eră noi vom avea capabilitățile de a face mai multe task-uri creative. În sine, pentru a da un exemplu concret, un om de vânzări ar putea face și marketing, și vânzări, și partea de PR, toate el de unul singur, având capabilitățile automatizărilor și a inteligenței artificiale. Deci, până la urmă, odată s-ar putea să se reducă numărul joburilor, dar se și schimbă. Și aici întrebarea mea, pentru că, în primul rând, ești tânăr și asta mă interesează și întrebarea este pentru tineri. Din punctul tău de vedere, crezi că tinerii, în momentul de față, pentru că pentru ei ar fi cel mai ușor să facă această schimbare, pot schimba mentalitatea asta, pot implementa inteligența artificială, pot învăța cum să-și optimizeze munca cu ajutorul inteligenței artificiale? Da, desigur, sunt foarte multe exemple în online extraordinar de frumoase și de faine în care elevi chiar de clasa 8-a, 9 au reușit să-și dezvolte propriile lor aplicații folosind inteligența artificială, au învățat foarte multe skill-uri și au dobândit capabilități de marketing și de vânzări prin aceste tool-uri și prin a-și pune ca și scop a crea ceva. Asta, în opinia mea, asta este cel mai important în era noastră și ca și tineri, este că noi putem să ne gândim la ceva și să chiar creăm produsul respectiv sau serviciul respectiv, întrucât barierele nu mai sunt atât de mari cum au fost în generațiile trecute. Spre exemplu, nu trebuie să știi atât de bine dezvoltare web în momentul de față pentru a pune un site în picioare online. Aici să știi că vreau să-ți dau dreptate și am făcut un mic experiment. Pe mine, bineînțeles, că e cel mai simplu. Am vrut să văd dacă într-adevăr pot să fac, tot vorbind de automatizare, am spus hai că vreau să fac și eu o automatizare, să văd dacă pot să o fac și care ar fi cea mai simplă modalitate de a învăța și de a o pune în practică.
Și aici am început să mă uit la câteva tutoriale, nu mi-am prea dat seama pentru că nu erau exact despre tipul de automatizare pe care vroiam eu să-l fac. Și atunci mi-a venit o altă idee și am spus, bun, hai să lucrez cot la cot cu inteligența artificială. Și am spus a inteligenței artificiale cu care lucrez, i-am spus, uite, vreau să fac automatizarea asta și am avut, cred că, un dialog cam de o oră și jumătate și am reușit, fără să știu absolut nimic despre automatizări, fără să știu să fac cod, fără să știu absolut nimic de genul ăsta, am reușit să fac acea automatizare. Și ce mi-a plăcut este că puneam tot felul de întrebări, care mai năstrușnice, pentru că fiind novice, să spun, în domeniul ăsta, nici măcar nu știam exact cum să întreb. Adică întrebam exact cum aș discuta cu un prieten, pentru că am un prieten care se ocupă de așa ceva, dar am zis, domne, nu-l deranjez pentru o chestie atât de mică și am zis, hai să și văd dacă într-adevăr se poate. Și surpriză, am reușit după o oră și jumătate, am reușit să fac această automatizare. Tu ai recomanda, bineînțeles, nu la automatizările complicate, dar ai recomanda munca asta în echipă cu inteligența artificială? Clar, este o muncă foarte interesantă pentru că ai capabilitatea de a dezvolta foarte rapid anumite lucruri pe care tu chiar le considerai imposibile pentru tine, însă o chestie foarte importantă este că în această eră tot înțelegerea aprofundată devine cea mai prețioasă, în opinia mea, astfel încât chiar dacă noi dezvoltăm diverse produse, folosind inteligența artificială, tot cele mai importante lucruri ca și fundamente rămân importante. Un exemplu pot să-l dau în piața de IT. A avut foarte multe schimbări și va avea foarte multe schimbări în care o persoană în momentul de față se ocupă de 4-3 arii total diferite, însă ca și lucruri fundamentale au rămas aceleași, foarte importante, de ținut minte, de reținut, și experiența își arată cuvântul și în această parte și în această carieră. Aici te vreau să te întreb, pentru că piața, după cum se vede, sunt foarte multe companii și dintre cele mai mari care au spus, domne, vrem să introducem inteligența artificială și pentru asta au început să dea oameni afară. Crezi că mai merită în ziua de azi, pentru că ești și om de afaceri, ești și tânăr și ești și IT, ca să zic așa, merită să faci facultatea asta? E o întrebare foarte bună. Consider că încă merită să faci această facultate, chiar dacă pare destul de surprinzător, însă în timpul facultății să te focusezi și pe alte lucruri. Exemplul meu personal, în timpul facultății dezvoltam startup-uri și m-a ajutat pe mine să înțeleg mult mai multe chestii despre programare decât m-a ajutat facultatea, însă facultatea o consider foarte importantă și, desigur, fundamentală, pentru că ea mi-a format bazele. După ce am construit peste, a fost doar eu m-am ocupat de această parte, de a construi peste ceea ce mi-a oferit facultatea ca și cunoștințe. Aici, știi cum, chiar citeam acum câteva zile un articol, au început să se închidă unele facultăți din Statele Unite și din Marea Britanie, mai ales cele private, care sunt și foarte scumpe, tocmai pentru că tinerii se gândesc acum, dom'le, nu mă mai ajută facultatea. Nu mai merită, mai ales să investesc câteva sute de mii de lire, de euro, de dolari în facultate, nu merită. Dar, pe de altă parte, ai văzut, din câte știi tu, sunt în zona ta, în IT, sunt specialiști, pentru că nu vorbim de unul care se joacă, așa cum am jucat eu, ci vorbim de specialiști. Sunt specialiști care nu au studii foarte clare și aplicate în IT? Există, însă nu sunt atât de mulți. Totuși, în momentul în care luăm o decizie, trebuie să analizăm mai mulți factori și, în opinia mea, chiar dacă noi nu observăm importanța facultății, pot să dau un exemplu foarte simplist, este faptul că cam tot ce stă la baza data science, la modelele de AI pe care le avem acum,
nu doar la modele de tip generare text, pe care le vedem de fiecare dată în fiecare zi, precum cele de la ChatGPT, Anthropic sau Google, chiar și modelele inițiale folosite pentru detectarea de imagini, detectarea de text, modele de machine learning, sunt bazate pe statistică și pe matematică. Această statistică și această matematică nu o aprofundăm atât de bine în timpul liceului. Din această cauză, totuși, consider ca facultatea să fie foarte importantă. Aici să știi că îți dau perfectă dreptate pentru că toți, să spunem, care dorim, în momentul de față putem folosi inclusiv gratuit inteligența artificială. Dar nu toți obținem rezultatele pe care ni le propunem și chiar dacă am dorit să facem același proces, să spunem, nu toți obținem aceleași rezultate. Pentru că depinde foarte mult ceea ce îi ceri. Și aici chiar discutam cu prorectorul Universității Cuza, care spunea că da, inteligența artificială poate face un student mai puțin pregătit să-l facă cât de cât spre mediu, dar un student foarte bun va fi de 10 ori mai bun. Crezi că așa se întâmplă? Sau în jobul tău așa se vede chestia asta? Da, sunt de părere că asta este. Pot să dau și un exemplu personal. Uh, Am participat chiar în acest weekend la un hackathon și au fost echipe cu care m-am bătut, dacă pot să zic așa, pentru locul 1 cu câte 6-7 programatori. Și eu am fost singurul, dar tot am reușit să ajung pe locul 1. Au fost 39 de echipe. Și ăsta ar fi un exemplu destul de pertinent. Este că chiar dacă noi în era aceasta credem că înțelegem multe lucruri, doar întrebând inteligența artificială, de fapt nu e chiar așa și persoanele care sunt mult mai capabile decât noi, de exemplu în partea de programare sau în partea de marketing, sunt în stare să creeze mult mai multe lucruri cu inteligența artificială. Acesta, până la urmă, e un tool. Nu ar trebui folosit ca și uh, principala resursă de informații. Hai să revenim puțin la partea asta de automatizări. Există automatizări numai într-un anumit domeniu sau se poate automatiza aproape orice? Um, Se poate și nu se poate automatiza aproape orice. Bună întrebare. E foarte important să înțelegem care sunt task-urile repetitive dintr-un anumit domeniu și acestea să încercăm să le automatizăm, desigur analizând și care sunt riscurile asupra unei automatizări, deoarece sunt multe lucruri făcute și, spre exemplu, și pe internet, însă nu sunt atât de analizate în detaliu riscurile ce pot interveni în momentul în care încercăm să eficientizăm sau să automatizăm un proces. Deoarece noi, dacă nu calculăm perfect aceste riscuri, riscăm ca investiția pentru respectiva automatizare să nu fie egalată cu pierderea pe care o putem avea în urma unui eșec. Da, uite, aici vreau să te întreb referitor la, pentru că ai spus de investiții, merită chiar toate automatizările? Pentru că și aici, și sunt sigur că ai parte de astfel de clienți care vin, domnule, vreau automatizare, dar la un moment dat, dacă pui în balanță, nu știu dacă merită din punctul tău de vedere, faci și această analiză a costurilor, să spunem, și a veniturilor pe care le produce acea automatizare? Da, asta fac în primul rând, deoarece noi suntem destul de focusați pe return on investment pe care oamenii l-au asupra noastră. Și focusul nostru e de a înțelege câte ore îți ia respectiva acțiune pe lună sau pe săptămână, depinde de timpul alocat, uh, ce resursă investești în respectiva automatizare și, desigur, care ar fi cheltuielile pe care le-ai avea tu ca și om de afaceri pentru a automatiza respectivul proces. Nu merită să automatizăm o acțiune sau o activitate care o ia unui personal, îi ia o oră pe lună, dacă este un flow foarte complex. Ok. Acum vreau să-ți lansez o provocare și am să te rog să ne dai răspunsul după ce revenim în emisiune.
pentru că vă luăm, cum spuneam, o scurtă pauză. Dragile mele, dragii mei, stați aproape, pentru că, Andrei, vreau să te provoc și să-mi spui ce părere ai tu de mișcările care se întâmplă în momentul de față pe piața muncii în IT, dar și în general în ceea ce înseamnă mișcările astea care la un moment dat par haotice în industria asta de IT, odată cu apariția inteligenței artificiale, dar poate chiar și dinainte. Deci, dragile mele, dragii mei, stați aproape pentru că vom discuta despre ce se întâmplă în acest moment în industria de IT. Revenind după o scurtă pauză. Bună seara din nou, dragile mele, dragii mei. Așa cum v-am promis, am revenit după această scurtă pauză cu Andrei, prietenul meu și prietenul vostru, cu care discutăm despre tot ceea ce înseamnă automatizare cu și fără inteligență artificială. Și te-am provocat, Andrei, să ne spui din punctul tău de vedere, pentru că activezi în piața asta a IT-ului, cum vezi tu din interior ceea ce se întâmplă în momentul de față, și aici mă refer la piața forței de muncă din IT, dar și la ceea ce înseamnă dezvoltarea IT-ului în momentul de față, și aici mă refer în primul rând la apariția inteligenței artificiale și cum ne schimbă viața, dar mai ales cum vă schimbă vouă, IT-știlor. Sigur, Radu, mulțumesc pentru provocarea de data trecută. Pentru a putea da un răspuns concret la această întrebare, putem să ne uităm la lucrurile pe care le-au promis toți dezvoltatorii de inteligență artificială, întrucât aceștia au promis faptul că vor apărea modele ce vor înlocui oamenii, lucrurile se vor schimba la 180 de grade de ani de zile și au fost promise foarte multe lucruri. Recunosc că piața s-a schimbat foarte mult, chiar fundamental în ultimii ani de zile, însă din pricina investițiilor foarte mari făcute de diverse companii, aș zice că acesta ar fi primul argument al joburilor pierdute sau al oamenilor dați afară din diverse corporații, ceea ce nu văd că ar fi un lucru atât de ok și eficient pentru piață, și o creștere foarte mare a tendinței de piață de a folosi forță de muncă mult mai ieftină. De exemplu, în America, după cum putem să vedem, cele mai mari corporații dau foarte mulți angajați afară, însă dacă facem și un mic deep dive, aceștia angajează și mai mult în zonele precum India sau așa mai departe. Deci, până la urmă, se schimbă. Cât de mult crezi tu că a influențat această schimbare inteligența artificială? Sau este doar un motiv, să spunem, din punctul tău de vedere? Din punctul meu de vedere, este un motiv pentru a argumenta anumite decizii de business ce nu au fost foarte bine făcute. Dacă ne uităm puțin și la startup-uri, pentru că ai spus că te-ai ocupat și de zona asta și sunt sigur că te ocupi și în continuare. Spune-mi, te rog, din punctul tău de vedere, crezi că mai este funcțional, mai este de viitor să începi acum un startup fără să te gândești sau chiar să și implementezi de la început inteligența artificială? Da, da, pentru că mi se pare foarte interesant faptului că tendința pe care o văd, în tendința pe care o văd globală, sunt și fonduri de investiții sau oameni care se bazează în sine pe partea de fundamentals, când vine vorba de a dezvolta un produs, serviciu sau afacere. Adică e mult mai important ca tu să ai numerele foarte bine știute, să știi ce vrei să faci, înainte de a încerca să te gândești cum poți să aduci AI în afacerea ta sau în startup-ul tău. Până la urmă, partea de fundamente a adus cei mai mulți bani, profit, și a adus o afacere să fie cu adevărat sănătoasă. Bun, hai să revenim din nou la partea, că eu tot te duc, iar te întorc la partea de automatizări, pentru că asta e, să spunem, motivul principal al discuției noastre. Și mă întorc și eu aici și vreau să te întreb, pentru că, din nou, am avut o discuție cu șeful ăla de Renordest, care spunea că, de exemplu, în Moldova, pe
județele care compun această regiune, doar 11% dintre companii au implementat, sau, mă rog, să spunem, partea asta de digitalizare. Nu vorbesc de ceea ce înseamnă inteligența artificială. Deci este primul pas, înseamnă digitalizarea și abia apoi implementarea inteligenței artificiale. Și nu vreau să scap ideea de a spune că suntem ultimii în Europa la implementarea inteligenței artificiale. Și acum întrebarea mea către tine. Cât de repede ar trebui noi să ne mișcăm? În momentul de față, dacă ai o companie, ar trebui să te gândești la partea asta de automatizare? Da, dar ar trebui să și analizezi riscurile. Um, Este foarte adevărat că foarte multe companii din America, spre exemplu, implementează inteligența artificială, însă în același timp sunt și foarte multe breșe de securitate, sunt și foarte mulți bani pierduți în implementarea acestor sisteme, sunt multe riscuri la care un om de afaceri nu se gândește înainte de a implementa inteligența artificială. Pentru asta există oameni ca și consultanți, și eu mă ocup de această eră în care putem să stăm la masă, liniștiți, fără nicio influență asupra altor lucruri externe și să calculăm dacă merită sau nu merită implementarea inteligenței artificiale într-o afacere. Da, uite, aici vreau să te întreb pentru că spuneai de riscuri. Hai să discutăm puțin și de riscurile pe care cel puțin tu le-ai identificat în analizele pe care le-ai făcut cu companiile, cu clienții tăi. Da, pot să dau exemple de riscuri directe. Unul dintre riscuri și cel mai simplu și a fost foarte global pe rețelele de socializare era faptul că Chipotle, de exemplu, care este un mare producător de mâncare de tip fast food, au implementat un bot de inteligență artificială și oamenii, în momentul în care au testat respectivul bot, respectivul chatbot sau agent, au realizat faptul că ei pot să facă absolut orice își doresc cu agentul respectiv. Și cum am și reamintit în prima misiune, era faptul că în momentul în care vrem să implementăm inteligența artificială, noi vrem să și folosim modelele de AI de la ChatGPT sau Anthropic sau Google și noi trebuie să plătim pentru acestea. Așa că, pentru a mă reîntoarce la exemplu, cum vă puteți imagina, Chipotle a avut de dat foarte mulți bani din cauza faptului că mulți dintre customerii lor foloseau partea de inteligență artificială cu scopurile personale și au adus niște costuri foarte mari pentru această companie. E doar unul dintre multiplele exemple, destul de funny. Da, e funny, dar când începi să scoți bani din buzunar în loc să-i faci, îți dai seama că nu-ți prea vine să zâmbești. Dar, într-adevăr, este un lucru pe care poate nimeni nu s-a gândit până acum, dar vreau să te mai întreb un lucru apropo de riscuri. Există, să spunem, inteligența artificială sigură din punctul ăsta de vedere că, și aici mă refer la ideea că ai anumite date care sunt private ale companiei și dacă le discuți cu inteligența artificială, le folosești nu știu, într-o analiză ceva, ești sigur că nu ajung pe mâinile altcuiva? Există riscul ăsta? Din punctul acesta de vedere, nu prea mai... Este o eră în care lucrurile nu mai sunt atât de sigure și există o șansă ca datele respective să fie folosite și pentru antrenarea modelului, însă sunt diverse tehnici în care noi putem avea un server, putem pune propriul nostru model de inteligență artificială pe respectivul server și ne asigurăm 100% că datele sunt acolo, nu pleacă de acolo, sunt păstrate pe serverul nostru. Cu un astfel de sistem putem să ne asigurăm că datele sunt sigure, sunt securizate. Deci există astfel de sisteme în care tu să-ți securizezi datele și să folosești o inteligență artificială doar pentru tine și doar pentru datele tale. Există așa ceva, da? Da, da.
Și Da. sunt costuri foarte mari pentru că sunt sigur că sunt companii care ar fi interesate de aceste costuri. Amuzant este că costurile nu ar fi chiar atât de mari. Costurile inițiale ar fi mai mari când vine vorba de uh, cumpărarea respectivului server și a respectivelor echipamente. Însă costurile cu folosirea modelelor externe, cum am precizat, modelele de la OpenAI, Google sau Anthropic, ar fi eliminate complet pentru că am folosit un model ce rulează pe propriul nostru server local. Și sunt unele modele gratis chiar, pe care noi le putem rula pe serverele noastre, ce dau rezultate destul de eficiente. Adică nu am mai plătit serviciul extern. Știi cum? Aici, din nou, uite, acum te întreb că ești specialist în zona asta. Mulți spun, domne, decât să plătesc niște bani la cele trei pe care tu le-ai tot spus, cele mai puternice, mai bine folosesc cu o inteligență artificială chinezească gratuită. Ai folosit așa ceva? Ai folosit până acum? Ai dat clienților tăi, ai implementat cu clienții tăi această idee? Uh, Nu am implementat cu clienții mei o astfel de idee de a folosi modele din China. Nu neapărat că ele pot fi folosite foarte sigur, în sensul în care dacă noi avem acces la a rula modelele local, putem să le rulăm fără conexiune la internet. Există o modalitate prin care noi putem să rulăm acele modele și respectivele informații pe care noi le dăm respectivului model să nu ajungă pe mâinile cui nu trebuie. De astfel, singurul exchange când vine vorba de această implementare ar fi timpul alocat, deoarece timpul alocat de mine ca și dezvoltator poate fi mult mai mare când vine vorba de a implementa un astfel de sistem. Dar modelele din China, unele chiar ne surprind și pe noi. Bun, hai să discutăm de modelele americane, modelele din China, dar există modele europene, pentru că eu, din câte știu, Uniunea Europeană, după raportul Draghi de anul trecut, și-a propus să dezvolte tot ceea ce înseamnă partea de inteligență artificială. Au realizat faptul că, în sfârșit, că am rămas în urmă și că trebuie să recuperăm și pentru asta au spus că, bun, vom investi și am văzut că deja au apărut fonduri europene pentru implementarea inteligenței artificiale. Crezi că Europa poate face față acestei lupte care deocamdată se duce doar în doi? Uh, În momentul de față, țin să recunosc că este foarte dificil ca Europa să poată să prindă elanul pe care China și America l-au prins, în special din cauza reglementărilor. Și sună foarte dubios când spun asta, dar uh, propriu zis, modelele cele mai folosite și cele mai bune, pot să zic, și cele mai promovate în media, sunt și modelele care de obicei au fost antrenate pe absolut toate datele. Pot să dau exemplu cu Claude Code, modelul celor de la Anthropic, care a fost antrenat pe cărți ce aveau tot propriu-zis licențe și copyright claims, dar aceștia au trecut peste aceste întrevederi legale și tot au antrenat modelul pe informațiile respective. Deja antrenarea a ajuns în etapa în care foarte multe companii sau corporații să nu țină cont de reglementările pe care Uniunea Europeană chiar le ține. Bun, și acum întrebarea mea ca și specialist este, crezi că e bine sau e rău să avem niște reglementări în ceea ce înseamnă inteligența artificială? Pentru că europenii au deja implementat, americanii și chinezii nu cred că vor face lucrul ăsta. Sau îl vor face, dar la un nivel foarte scăzut. Oare nu există riscuri care le-am putea preîntâmpina? Uh, Da, avem neapărat nevoie de reglementări. Un exemplu foarte bun sunt rețelele de socializare cu deepfake-urile. Am ajuns la un stadiu în care oamenii de rând să nu poată să-și dea seama dintre ce este real și ce este um, fals, din păcate. Și în special pentru a ne proteja propriu-zis populația, adică uh, da, recunosc că este mare nevoie de reglementări.
acestea, propriu-zis, chiar trebuie să fie gândite foarte bine de la început și aceasta este una dintre cauzele prin care acestea nu se iau mult mai repede. Dacă sunt persoane care sunt interesate, dacă sunt companii care sunt interesate, care ar fi pașii care ar trebui să-i facă pentru a ajunge la tine sau la specialiști din domeniul ăsta automatizării cu inteligența artificială, pentru să spunem, reduce costurile, aș crește profitabilitatea și, de ce nu, pentru a se pregăti pentru viitor? Mulțumesc mult de această întrebare. Noi ne concentrăm acum și cred că până uh, nu într-un timp foarte lung, site-ul nostru va fi gata. Merging Tech va fi numele, dar cel mai bun canal este direct prin LinkedIn, unde sunt destul de activ. Andrei Mărcelatu, pe LinkedIn, putem să discutăm. Eu de obicei sunt foarte keen și doritor de a avea discuții direct, DM-uri, mesaje directe și după o conversație și pentru a face o relație mult mai strânsă și mult mai legată. Crezi că noi, ca și populație, suntem pregătiți pentru ceea ce înseamnă inteligența artificială? Pentru că sunt sigur că ai participat, așa cum spuneai, și felicitări că ai și câștigat acel hackathon, dar la nivel de populație, pentru că acum nu vorbim de specialiști, nu vorbim de tineri, vorbim la nivel de întregii populații. Crezi că suntem pregătiți? Pentru că, așa cum spuneam, deocamdată suntem pe ultimul loc în Europa. În opinia mea, nu suntem atât de pregătiți pentru uh, această eră, întrucât nu sunt atât de mult prezentate lucrurile bune și lucrurile rele ale tehnologiei și lumii înconjurătoare. Uh, pentru, pentru asta, din păcate, nu am un răspuns atât de concret, însă, în opinia mea, un om, dacă își păstrează curiozitatea și descoperă cât mai multe chestii, cum ai dat chiar și tu, Radu, un exemplu foarte bun cu automatizarea pe care ai realizat-o singur, țin să te felicit, uh, putem deveni niște oameni mai angrenați în prezent și în lucrurile ce se întâmplă constant, cu o mișcare foarte, foarte mare. Da, asta să nu crezi că mă apuc acum să fac eu automatizări. Nu, deci nu. E doar am făcut un experiment să văd dacă cineva fără cunoștințe, mie știi cum, mie îmi place să știu ce să cer. În momentul în care lucrez cu un expert, îi spun, doamne, am nevoie de asta și să fiu foarte bine pregătit eu pentru a obține rezultatele maxime. Să spunem din punctul ăsta de vedere, dar cred că este nevoie de specialiști în fiecare domeniu. Așa cum sunt și eu specialist în domeniul meu, îmi place să lucrez cu specialiști din fiecare domeniu pentru că ajung mult mai repede acolo unde îmi propun și la un cost de multe ori mult mai mic decât poate mi-aș fi propus și mult mai mic decât dacă aș face eu de la A la Z, pentru că ar trebui să stau ore în șir să fac anumite cursuri, să plătesc. Și aici, dacă îmi dai voie, o să vin cu un exemplu a unui partener de-a nostru care a venit la mine printre multele discuții pe care le aveam. Mi-a spus, uite, vreau să învăț să fac clipuri cu inteligență artificială. Și l-am întrebat, ok, dar de ce vrei tu să înveți să faci clipurile alea? Câte clipuri ai nevoie? Sau de ce vrei să faci lucrul ăsta? Și mi-a zis, aș avea nevoie de vreo 4 clipuri. Și am spus, bun, dar de ce vrei tu să cheltui bani odată să faci niște cursuri? Doi, cine știe cum vor ieși acele clipuri? Nu mai bine plătești pe cineva care știe să facă lucrul ăsta și ți le face într-o săptămână, decât să stai tu 2-3 luni să termini un curs, să faci. E foarte bine că vrei să-l faci. Dar, de fapt, care este scopul final? Și a stat, s-a uitat la mine și mi-a zis, dar tu să știi că ai dreptate, că eu, de fapt, am nevoie de un produs, n-am nevoie să știu eu cum să-l fac. Și de asta cred că este nevoie de specialiști. Și de asta mă bucur că ai acceptat și ai venit în emisiune, pentru că oamenii trebuie să știe, sunt specialiști în România care fac acest lucru. Mergeți, dragile mele, dragii mei, către astfel de specialiști. Eu m-am jucat făcând o automatizare, dar
E cea mai simplă automatizare. Nici nu-mi propun să mai fac alta. Doar am vrut doar să văd cum este. Și acum întrebarea mea către tine, Andrei, este cât durează să faci o automatizare? O săptămână, o lună, un an? Cât durează? Răspunsul foarte pe care mulți nu cred că le place să le audă, depinde. Depinde mult de complexitatea automatizării. Noi în sine, ca și dezvoltatori, ne concentrăm în primul rând să o facem cât mai bine, în al doilea rând să o facem cât mai repede, pentru că o automatizare, dacă este făcută cât mai repede, nu poate să fie neapărat cât mai bine și uh, dacă este făcută pe repede înainte, după o să vezi, vei avea o mare surpriză de asta mai mult timp, chiar de 2-3 ori mai mult, decât dacă o făceai doar o dată și foarte bine. Bun, dar zi totuși, poate să dureze o zi, poate să dureze o săptămână, o lună, adică dă-mi așa ca și idee, dă o medie să spunem. Sigur. În medie, aproximativ 4 zile aș aproxima pentru a face o automatizare. Ok, deci pentru ca oamenii să știe cam la ce să se aștepte. Asta era ideea și de asta te-am întrebat. Unde se pot încadra, adică cu cât timp înainte să se gândească la ce automatizare vor, cu cât înainte să-și pregătească bugetul, pentru că bineînțeles că există și un buget pentru asta. Și acum, bineînțeles că a doua întrebare este cât costă? Zi-mi așa, de la cât în sus, pentru că în funcție de automatizare nu mai există limite în ziua de astăzi. Dar zi-mi așa, o automatizare și hai că-ți dau un exemplu, ca să fie și o chestie aplicată. Dacă vreau, de exemplu, să fac niște postări automate pe rețele sociale, să spunem. E o chestie care se întâmplă și multe companii cer această automatizare din cunoștințele mele, cel puțin. Cât ar putea să coste minim? Minim ne raportăm la aproximativ 40 de ore investite, cu un cost de aproximativ 450 de euro, 500 de euro. Am înțeles. Ok, deci de aici în sus, pentru că și aici depinde câte postări. Sunt o groază de lucruri pe care se pot Da, discuta. Asta sunt sigur că există oferte personalizate, dar ca oamenii cât de cât să înțeleagă, domn, la ce să mă aștept și cât mă costă. Dar o parte adică odată făcută o automatizare asta te poate ține o lună, două, trei, un an, cam cât ar putea să te țină? o viață, dacă nu sunt schimbate, dacă nu sunt schimbați anumiți parametri, adică dacă nu-ți schimbi neapărat contul de Instagram sau așa mai departe, te pot ține o viață. Și dacă îți schimbi respectivul cont, pentru mine durează maxim o oră să înlocuiesc anumite valori, variabile din cod sau din automatizare, pentru a o face să meargă din nou. Andrei, eu vreau să-ți mulțumesc foarte mult și vreau să ne spui încă o dată unde te pot găsi, pentru că sunt sigur că vor fi persoane care vor dori să ia legătura cu tine pentru a face aceste automatizări, a le face sau măcar a le discuta, pentru că am văzut că ești deschis pentru a oferi din ceea ce faci tu în prima etapă, de a înțelege oamenii ce pot să facă, cât costă și cu ce îi ajută. Pentru că degeaba faci anumite investiții dacă nu și ai și, să spunem, un profit. Unde te pot Da. găsi? Mai spune-ne, te rog, o dată. Canalul principal unde îmi place să-mi păstrez propriu-zis comunicare este pe LinkedIn, uh, pe profilul meu Andrei Mărgelatu, unde mă puteți contacta direct, sau pe site-ul nostru Merging Tech. Vreau să-ți mulțumesc încă o dată pentru aceste informații. Sunt sigur că, dragile mele, dragii mei, măcar v-am făcut curioși dacă nu v-am și deschis, să spunem, mai larg această activitate pe care o puteți accesa prin specialiștii care avem, experții care avem în România sau poate chiar și în afara țării. Și Andrei, vreau să-ți mulțumesc și să știi că eu sper să ne mai revedem pentru că mai avem multe de discutat și la cum se mișcă lucrurile, cred că într-un an de zile trebuie să reluăm de la început discuția cu alți parametri. Sigur, sigur, facem. Mulțumesc foarte mult încă o dată. Eu vă mulțumesc. Dragile mele, dragii mei, sperând că, așa cum am spus, v-am trezit puțin interesul, vreau să vă mulțumesc și ne revedem data viitoare. Până atunci, toate cele bune!